Vrei să inviți un străin în Republica Moldova? Viza de intrare în Republica Moldova se poate obține la invitația unei persoane fizice sau unei persoane juridice. Invitația este eliberată în scop de angajare la muncă, afaceri, studii, turism, transport, activități sportive, activități culturale, științifice, umanitare, religioase, tratament medical, antreprenoriat, vizită, reîntregirea familiei. Vrei să ai alături ceilalți membri ai familiei? Dacă ai domiciliu permanent sau temporar în Republica Moldova, dacă ai 18 ani împliniți cu capacitate deplină de exercițiu, dar nu te afli în studii sau tratament, atunci poți solicita avizul de reîntregire a familiei. Ce trebuie să faci dacă durata de ședere acordată în viză este mai mică de 90 de zile? Stai liniștit! Viza se poate prelungi cu noi termene, astfel încât durata totală a șederii acordate să nu depășească 90 de zile calendaristice în decursul oricărei perioade de 180 de zile calendaristice, ceea ce implică luarea în considerare a ultimei perioade de 180 de zile precedente fiecarei zile de ședere. Atenție însă, prelungirea vizei se face doar în același scop pentru care a fost acordată. Poți obține dreptul de ședere pentru reîntregirea familiei, muncă, studii sau repatriere. Cine poate imigra în Republica Moldova pentru reîntregirea familiei? Străini căsătoriți cu cetățenii ai Republicii Moldova, persoanele asupra cărora este stabilită tutelă sau curatelă, membrii de familie ai străinilor care au drept de ședere în Republica Moldova sau li s-a recunoscut statutul de apatrid, copiii minori necăsătoriți, rezultați din căsătorie ori din afara căsătoriei, precum și pentru cei adoptați de ambii soți sau numai de unul dintre ei, părinții care se află în întreținerea cetățeanului Republicii Moldova sau a titularului dreptului de ședere în Moldova. Ce acte sunt necesare pentru reîntregirea familiei? Pașaport național, certificat de căsătorie, certificat de naștere a copilului, buletin de identitate a soției, cazier judiciar din țara de origine. Cine sunt muncitorii imigranți? Lucrători imigranți care desfășoară activitate de muncă pe teritoriul Republicii Moldova în temeiul unui contract individual de muncă, străini care sunt detașați de către întreprinderile din străinătate la întreprinderi din Republica Moldova pe un termen ce depășește 90 de zile. Ce acte sunt necesare pentru muncă? Pașaport național, demersul întreprinderii, aviz favorabil eliberat de ANOFM, dovada mijloacelor de întreținere, extras recent din Registrul de Stat al Persoanelor, contract individual de muncă, copia raportului financiar, cazier judiciar din țara de origine. Cine poate fi documentat la studii? Străinii care sunt admiși la studii în instituțiile de învățământ de stat sau private pentru obținerea studiilor universitare sau postuniversitare. Ce acte sunt necesare pentru studii? Pașaport național, demersul instituției, acordul Ministerului de Învățământ, extras din ordinul de înmatriculare, copia contractului de studii, cazier judiciar din țara de origine, dovada mijloacelor de întreținere. Cine poate solicita repatrierea? Persoanele care s-au născut în Republica Moldova și care din anumite motive nu au dobândit cetățenia Republicii Moldova, urmașii persoanelor care s-au născut în Republica Moldova, indiferent de locul de trai. Ce acte sunt necesare pentru repatriere? Pașaport național, certificat de naștere, certificat de căsătorie, certificat de divorț, dovada spațiului de locuit. Odată revenit la ghișeul unic, trebuie să iei un număr de ordine și să aștepți până când îți vine rândul. Consultantul îți va solicita actele în original și copie și le va aranja într-un dosar. În cele mai multe cazuri, consultanții noștri îți vor prelua datele.
În final, va trebui să alegi un termen de perfectare a permisului de ședere și să achiți contravaloarea serviciilor la caserie. Ultimul pas este să revii la ghișeul unic la termenul stabilit pentru ridicarea permisului de ședere. Felicitări! Ghișeele unice se găsesc la Chișinău, Pălți, Comrat și Cahul. Dacă vizitezi Republica Moldova cel mult 90 de zile, atunci nu ai nevoie de permis de ședere. Ești străin în Republica Moldova și vrei să-ți legalizezi șederea? Nu contează dacă ai venit pentru muncă, afaceri, reîntregirea familiei, repatriere sau studii. Nu contează dacă vrei doar să aplici pentru o invitație a unui străin în Republica Moldova. Orice problemă ai avea, o poți rezolva la ghișeul unic de documentare a străinilor. Hai să-ți explicăm cum funcționează. În primul rând, trebuie să vii să obții informații de la biroul de informare. Consilierii noștri sunt pregătiți să-ți explice totul despre invitația de scurtă ședere sau de lungă ședere, avizul de reîntregire a familiei, despre dreptul de ședere, repatriere, despre permisul de ședere. După ce ai aflat de la consilierii noștri ce trebuie să pregătești, îți faci un dosar și te întorci la noi. Ce acte se pot obține în Republica Moldova? Actele de stare civilă, aviz privind reîntregirea familiei, avizul favorabil.